Scumpa mea, așa Dumnezeu a vrut ca în a 7-a zi a primăverii să te naști, Matale, cea mai minunată persoană din tot universul. Matale și cu mama sunteți un exemplu pentru mine. Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine, pentru nopțile nedormite, pentru că mă luai în brață când mă dureau picioarele, chiar dacă și pe Matale te durea spatele, pentru toată răbdarea care ai avut-o cu mine, pentru înțelegere, pentru iubire, pentru ceea că mi-ai fost mamă foarte mulți ani la rând. Îți doresc doar sănătate și ca bunul Dumnezeu să te ție mai mult timp lângă noi. Cu această frumoasă ocazie, ți-am alcătuit o poezie. Sper să-ți placă. Bunico, mata, parcă mai ieri, era în floarea tinereții, iar azi 60 de primăveri ți-au înflorit la buchetul vieții. Anii toți într-un buchet o să-i porți mereu în suflet, căci cu cinste și onoare ai trăit, bunico, sub soare. În viață de multe ori ai avut zile cu noi și multe lacrimi ai vărsat când mama dumitale a plecat. Și ai crescut printre străini, bunico, ca o floare printre spini. Neștiind mata ce înseamnă iubirea dulce de mamă. Însă toate au trecut, bunico, ai crescut, o familie ai format, te-ai căsătorit în sat. De ți-a fost bine sau rău, știe unul Dumnezeu. Dar ca în orice poveste, omul bun se răsplătește. Nu cu bani, nici cu avere, ci cu o simplă mângâiere. Bogăția cea mai mare fiind voi, nepoții Matale. Așa Dumnezeu a vrut. 4 nepoții ai crescut și la toți ne-ai împărțit dragoste la infinit. Ne-ai legănat pe picioare ca să avem zile ușoare. Ne-ai îmbrățișat fierbinte cu vorbe dulci și cu cuvinte. Și ai muncit cu adevărat adesea, ca un bărbat. Ne-ai crescut cu grijă mare, cum ai ocroti o floare. Și apoi ne-ai dat povață, lecție pe întreaga viață. De-om avea în viață greu, uniți să fim mereu, căci când vom fi toți aproape, le vom reuși pe toate. De-aș putea totul a spune, bunico, cred că aș scrie o lume, căci cum e soarele și luna, mata, bunico, pentru mine, ești doar una. Bunica mea, te port în suflet, ca pe o icoană din străbuni. Bunica mea, te port în suflet, bunica mea, cu ochii buni. Te iubesc foarte tare. Îți mulțumesc că ești bunica mea.